Venit, oameni buni, la un nou episod de Real Racing 3, unul dintre cele mai frumoase jocuri din lume. Aha. Ok. Grafici din 2012. Ok. Hai. Stai, mă, chise. N-am setări. O să trebuie să mă auziți prin asta. Băi! Nu, aici. Sorry. De cât un lev avem? Ok, după asta sper că o să mă poate să schimb volumul, că e prea tare. Ok, this is Real Racing, ok. Bă, dă-te drecu. Și ne vedem în curând. Și am revenit, m-am făcut baie și acum o să trebui să fim foarte fresh, să mișcăm bine. Swipe to get started. Start now. Formula 1 Motorsports. Formula 1. Manager. Ok, nu-mi pasă. Hai. Goal. Get on track. Mamă, iar încă se aude bine. Încă se aude tare. Goal, complete a lap. Da. Stați un pic. Acum pot. Audio, uite. Effects, volume. Tot e tare. Stați un pic, că rezolv eu. Acum parcă e prea puțin. 2. Cred că asta e. Ok, deci trebuie să-l bătem pe fire-ul ăla. Bă, ce cu toate asisturile ăștia, bă? Ia să văd. Try training assist, turn down or off. If you can handle the challenge, you'll get better lap times. Ok. Traction control, mamă. Stați să vedeți pe mine cum fac de drifturi. Steering assist nu mulțumesc. Brake assist. E cam enervant. Sper. Stai să văd cum e brake assist-ul, să văd. Hai să văd. Băi, de ce ești mai greu? Nu mai greu acum. Deci de brake assist, adică frânează pentru mine, nu mulțumesc. E cam enervant. O să învăț singur. Sunt pur singur. Marcel. Mircel. Ce faci, Mircele? Vezi că te pâini, Mircele? Vino coace, Mircele, că te iau în băr... Îmi retrag toate cuvintele, Mircele. Mircele, îmi retrag serios pe cuvintele. Sorry. First? Ce, mă? Nu știu dacă a fost la first, dar ok. Balanța mea. Ce mă, this is show you max turn each day. Îți fac 180.000 pe zi. Bă, ești prost? M-a jucat un pic, da, am cecat. M-a jucat un pic jocul. Și știu ce să fac, dar n-am văzut update-urile ăștia. Mă jucam offline. N-am făcut mult decât școala de condus. Ce face asta? Să facem mai bine, dar care fac eu. Să te țin. Bă, ce-mi zici? M-a pus ca un pilotă de oră și... Dar nu prea mă ajută.
Poate dacă dau unul din asta mare, direct. Da, merge. Am testat și merge. Am setat, by the way, nu am jucat. Testat. Ăsta e, mă. Nu-mi pasă de roți. Oricum nu stai ale mele. De unde am eu bani să am un. Când este Formula 1. Finish race. Al cincilea, ce mă? Mă lași încă o dată, da? Nu mai fac driftane. Promit? Nu. N-am poftă să dau bani pe chestii. Ok. Mamă, spus. Să vezi ce viteză bag. Deci nu viteză, niciun viteză aici, bă, ce știi tu? Omul de aici. Ce știți voi din ăștia, mă, ce știți voi? Să bag viteză. Hai, mărcele! Du-te, mărcele! Hai, du-te, mărcele! Du-te! Te-i gură! Aaaa! Căcat! Bagă! Yes! Marcel a luat locul 1 la școala de șoferi. Bine! Level up, reward 3. Goluri alea. Îmi trebuie goluri. Ca să cumpăr mașini. Cred. Uite să fac upgrade-uri. Nu știu cine știe ce trebuie să fac. Bă, parcă jocul ăsta avea multiplayer, da? Ori ăsta e tutorialul decât. Mariana Grande se duce la ponte. Sper că pot să schimb numele. Aleluia. Bug viteză, bug. Nu! Bă! Și-au mă ăștia ce stau drept. Bă, sunt proști. Bocii ăștia sunt proști. Adică sper că sunt boți. N-are cum așa să nu fie boți. Nu vei niciodată așa ceva play să mergi așa. Și că traction control pe naiba, asta nu e traction. Nici măcar nu trebuie să mă chinui ca să detectez. Sau să fac măcar un scăl un pic. Ca să mă chinui. Să aici un traction control, ce visez traction control. Opa! Cred că mă duc prea rapid. Și în primul loc? Bun, băiatul! Vreau să fac drift în jocul ăsta, nu știu dacă e posibil altfel. Uite că e posibil! Nu! Bă, sunt fraier! Afia, dracu, stai să vezi ce să fac. Că pe primul loc ai belit-o cu mine, boss. Asta e că e finish line aici. Ba nu? Ce nu? Cât mare mă pe ăsta, ursa. Ha! Nu coace engleză, te încur. Dacă nu... Hai că nu trebuie, nu te fute să nu trebuie că frumos. Băgăm viteză, bagă, a treia, a patra și... Te încură, genul... Canadul ce dracu e, nu știu ce ești. Bă! Karma, ți-ai luat-o în freză, bă! Două failures, ce mă? Era pe gol? Bine, mă. Mă, ce încă o dată. De data asta, try hard. Fiți atenți, locul 1, fac. Opa! Ce faceți, bă? Uite-l pe ăsta, canadianul ăsta. Bă, ce mi-a făcut ăla? Nu știu, canadianul ăsta de la cu Bangladesh. Nu, oricum nu-i de la Sam.
O găsesc în boci români. Opa, driftanul. Du-te, du-te. A doua, a treia, a patra, a cincea. Oare poți să mă pun pe manual în jocul ăsta? Să mergă? Medierul ăsta? Dar nu manual, că n-am putut să dau cu Android. N-am putut. Du-te, tică, du-te. Și? He? Ce dracu? Ok. Opa. Dar nu vedeți voi așa în fiecare zi. Scânt. Uite ce mă duc. Să-mi bag. Oh, m-a salvat un pic. Lasă, jur. Uite. Și că Formula 1 tracțiune pe spate, pe naiba. În jocul ăsta nu cred că există tracțiune pe spate. Bă, nu are cum să nu existe ceva cu. Ok, primul loc. Fericit acum? Da, e fericit. Mamă, câți bani fac, ești prost? Ha, deci se face rapid, nu e mai lucru. RS. Gata. Acum lasă-mă să mă joc cum vreau eu. Ok, nu-mi pasă. Mersi pentru noroc. Stai, nu te cred că mi-a dat mașina aia. Game ads. Și ce cu lagul ăsta ce se mișcă așa? Ia stați un pic. Setări. Nu. Wait, nu te cred. Băi. Cloud save enter. Login. Bă, băieți. Deci am făcut școala de șoferi. Formula 1. Și mă cac cu tunul. Ia uite-o, bă. Formula 1 să mă cac cu tunul. Ne vedem în următorul episod din Formula 1 mă cac cu tunul și la revedere. Bă,